Și merită să profităm de o altă oportunitate care, de fapt, ni se va oferi mâine, pentru că mâine, 30 mai, la Chișinău, va avea loc cea de-a treia ediție a Festivalului Național de Interpretare Instrumentală Marcel Budală, chiar săptămâna trecută. Vorbeam în emisiune despre programul acestui eveniment din acest an, iar următoarea noastră invitată a venit din România special pentru a participa la acest festival și ea însăși are o istorie artistică interesantă, vine dintr-o familie în care toată lumea practic respiră muzică, mai multe o să vorbim cu ea, este vorba despre Maria Constantin. Maria, o să te prezint, interprete de muzică populară și acordeonistă, pot să zic așa. Da. Bună seara, mulțumesc frumos pentru invitație. Mulțumim pentru că ai acceptat. Mă simt onorată să fiu aici la dumneavoastră, la Chișinău. Mă simt extraordinar, alături de oameni extraordinari. Cum ai primit, iată, oferta, propunerea, da, propunerea de a face parte din juriu? Există o mică povestioară. Acum un an și ceva, mai exact prin luna martie, eu obișnuiesc să fac cadouri atât mamei, surorii, cât și tatălui. Și am zis, de ce nu și tatălui? Și văzând pe site-ul pe Facebook. Pe un site, da. Da, așa. De socializare, văzând că tata dă like-uri la ceva ce știu clar că îl interesează, pentru că tata este instrumentist, acordeonist la ansamblu profesionist Doina Gorjului din Târgu Jiu. Am zis că vreau să-i fac și lui acel cadou, pentru că am văzut că insista cu like-urile și am luat legătura cu Mihai Doloton și pe această cale vreau să-i mulțumesc foarte mult pentru posibila mea apariție aici la dumneavoastră și bineînțeles și la festival și am luat legătura cu Mihai Doloton. Ulterior m-a invitat și la lansarea de carte care a avut loc anul trecut, Viața și activitatea lui Marcel Budală. Am fost împreună cu tatăl meu și sora mea. Acum, recent, tot în aprilie, a fost următoarea lansare de carte a celebrilor acordeoniști ai tuturor timpurilor, la care am luat doar eu parte. Și, bineînțeles, a venit și invitația pe parcurs. Mă simt onorată să fac parte din acest minunat juriu, bineînțeles, alături de mari artiști. Maria, îți mărturisesc, da, că mai rar am văzut femei care să cânte, da, la acordeon. Da, mi s-a mai spus. Da. Da, cum ai ajuns să studiezi instrumentul acesta? Păi se moștenește cumva din familie, pentru că din partea tatălui, familia, neamul să zic, au fost toți cu muzica și s-a transmis mai departe. La mama și la tata sunt doar eu și sora. Și părinții mei și-ar fi dorit băiat. Și nu doar că și-ar fi dorit băiat, doar că eu am îndrăgit acest instrument pentru că am văzut și la bunicul meu, Dumnezeu să-l ierte, și la tatăl meu și am zis să încerc și eu, pentru că mi s-a părut interesant. Cum poți cânta și melodia și te poți și acompania, de ce nu? Uh-huh. Și când erai mai mic, mai la început de drum, se întâmpla, da, să fii cam singura fată cu acordeonul în mână pe la concursuri, festivaluri? Da, se întâmpla și mulți se uitau așa, cum fată cu acordeonul, ce caută fată cu acordeonul la festivaluri și pe la concursuri? Nu știu, cumva am ajuns aici și prin faptul că am îndrăgit foarte mult stilul și acordeonistul Marcel Budală. Nu este atât de apreciat la noi în România. O spun așa cu tristețe cumva, pentru că nu că n-ar fi muzica apreciată, doar că artiștii consacrați, cei care au fost, sau și vocal și instrumental, nu sunt atât de apreciați pe cât sunt la voi din ceea ce am văzut. Da. Maria, zi-ne puțin și despre familia din care ne-ai zis, de fapt, da, despre tata, mama, dar tu ai o relație specială cu o familie care a scris istorie. De fapt, vii dintr-o familie, stai așa, vii dintr-o, da, familie care a scris istorie în muzică, în România și nu numai. Unde bateți? Vreau să zic că, da, ești strănepoata, zic bine? Da. Strănepoata doamnei muzicii populare românești. Da, Maria Cioban. Maria Cioban. Tot din partea tatălui, bineînțeles. Nu știu exact gradul de rudenie, doar că știu că, nu știu, muzica ne-a apropiat, să zic așa. Nu știu cât de apropiat suntem ca și rudă, asta vreau să spun. Dar, da, nu știe foarte multă lume, nici nu spun așa, văd că v-ați, m-am documentat, v-ați interesat. Am citit acolo pe... Da. Ai primit anumite, nu știu, sfaturi sau anumite, da, sfaturi legate de modul în care se-ți construiește drumul în muzică de la... Da, primesc și acum, de ce nu? Adică, chiar dacă am făcut niște studii, consider că omul cât trăiește învață. Adică, orice sfat este bine primit. Trebuie să înveți câte ceva de la fiecare sau să afli câte puțin de la fiecare pentru a
a putea face lucrurile așa cum crezi. Bineînțeles, deciziile sunt, îmi aparțin și... Dar întotdeauna e binevenită o vorbă bună și da, de încurajare da. Din partea celor bine, dragi. Cel mai mult familia mă încurajează, apropiații mă încurajează, familia cel mai mult, pentru că ei fiind cu muzica, ei știu cel mai bine. În mod special tatăl meu, la fiecare concurs festival, el era tot timpul în culise și cât era publicul de vast, adică nu conta. Mie mi-era teamă că era tata acolo și să nu cumva să greșesc. Deci fata tatei. Da, mai mult băiatul, cum zice. Mai mult băiatul tatei. Da, pentru că acordeonul e un instrument greu și la propriu și la figurat. Și acum ești profesoară, predai canto popular. Canto popular, sunt și propriu corepetitor, adică eu și acompaniez elevii. Și predau și acordeon. Și vreau să vă spun că am o elevă la canto popular care este în anul întâi la școala de artă unde predau eu, chiar de aici, de la dumneavoastră, din Chișinău. Olga Popovici, o salut pe această cale. Și mai am un elev la acordeon care este, mă rog, de pe lângă Chișinău. Este vorba de Dima Țui. Dumitru Țui se spune, el e la acordeon. El tot așa anul întâi. Dar ambii sunt de aici, de la dumneavoastră. Ne bucurăm. Da. Deci e un instrument, că să știi, de ce vreau să fac o legătură cu ceea ce discutam și săptămâna trecută, atunci când a fost Mihai la noi, Mihai Dolaton, care este și organizatorul acestui festival. Da. A venit cu domnul Sergiu Mrzac, care face parte din juriu. Și despre asta vorbeam, despre tinerii care aleg să studieze acest instrument muzical și despre faptul că e o șansă pentru elevi și pentru tineri să se manifeste. Și mă întrebam, ai emoții ca membra a juriului? Pentru că va trebui să fii cea care punctează, depunctează, oferă premii. Tot timpul premii. Am emoții. Tot timpul. Apropo de mătușa mea, doamna Maria Ciobanu, mi-a spus cândva, chiar această întrebare i-am pus eu acum ceva timp, și mi-a spus, mamă, un artist tot timpul va avea emoții. Deci, chiar dacă te obișnuiești cu camerele, cu publicul, tot timpul vei avea emoții. Adică consider că, nu știu, emoții constructive, bineînțeles. Eu tot timpul am emoții pentru elevii mei, că în drum la diverse concursuri, diverse festivaluri, o să urmeze și examenul de final, adică eu tot am emoții pentru ei și ei au pentru mine, că știu că sunt acolo să-i punctez sau... La ce crezi că o să fii atentă mâine la festival? Ce o să prețuiești cel mai mult la cei care vor participa la acest festival? Totul, dar o să fiu atentă cel mai mult la interpretare, la stilul în sine, la broderiile, nuanțele pe care le aborda maestrul Marcel Budală, deci cam la tot, în totalitate. Contează foarte mult, inclusiv, adică de la poziția mâinii, care trebuie să fie corecte, până la melodie, ritm, tempo, nuanțe și mai știu eu. Sunt mai multe caracteristici. Maria, mult succes mâine. Mulțumim. Și te mai așteptăm la Chișinău. Cu mare drag. Te simți bine la noi? Îți place la noi? Da, la Chișinău? Da. Sper ca data viitoare să vin și cu sora și cu tatăl și cu mama, de ce nu? Așa să fie, Doamne ajută. Vă așteptăm cu mare plăcere. Mulțumesc. Și sper că ne vom revedea cât mai curând și cu noutăți frumoase și cu noutăți din cariera ta. Doamne ajută, mulțumesc. Așa să fie.